Doar cei mai puternici vor supraviețui în excursia asta. Inclusiv pocăita. Aici este un cap de mort. Un cap de mort! Ajutați să treacă peste impasul acesta. Hai tu să morde peste impasul acesta. Aoleu, a căzut de extratlon. După ce am trecut de partea horror, am ajuns la copacul bântuit, unde sub copac se află un cap de mort! Cap de mort! Nimeni nu știa că o să aduc în pădurea Hoia Bașu. Nu opresc, nu. Pune-mă. Îmi bate inima, spune-mă. Care bate inima? Ce tare îmi bate inima. Îi bate inima tare. Îi bate inima, da. Îi bate inima. Eu v-am zis că mă duc în sălbăticie. Dar voi nu m-ați crezut. Eu l-am zis, mă, că vine. Se pare că toată lumea a supraviețuit probei de foc. Toată lumea este în stare bună de funcționare. Am ajuns la civilizație.